Dacă am găsit după, nu? Doi? Ok, urmează ei și prea mică. Mâine în gardă, mâine sus amândoi. Mâine sus amândoi. De pe loc. Așa de să fie. Barba jos. Barba jos. Deci cum e, pare rău că le în față, nu e bine. Indiferent că ai stâng în față, că ai drept în față, trebuie să fii la 45 de grade. Așa. 45 de grade. Barba jos, spatele mai jos. Alex. Alex, vină cu uppercut-ul. Mâine în gardă. Hai, veniți înapoi aici. Bună! Bun! Bine, Alex, hai! Bine, vine în gardă, amândoi! Hai, amândoi, acolo! Rupe distanța, nu lăsa să-și ia avântă! Așa, ai văzut, barba jos trebuie, să vezi să ții... Bine, hai! Bine, și imediat peste el! Hai! Bine! Hop! Vine în gardă! Ai văzut că a dat-o dreptul! Hai că-i place lui Diana, hai! Bine, mă! Mi-a plăcut asta. 2 minute! Dă-i bice! Nu mai întreba cât e. Mai, de drumul, hai! Așa. Barba jos, gura închisă. Uite ce se poate de la... Os! Gata! Wow! Stai la distanță și fugi în continuu, că altfel n-ai nicio șansă, te bombardează. Doar cu genul de care, dacă vine așa în tine, doar să genul. Deci acolo, în 4, intrați și voi la joc. E greu. Și el sfintă și în el, greșești, știi? Da. Alex, face cineva nedu? Alex Buda și Alex Buda Buda. Eu zic că nu face. Nu face. Os!